the final number 2. L-aștepți acolo. Federal Benjamin, Italy. Peste plec! Chitani! Ah, băgănaș! Ce larg. De azi da și finalizarea, nu ziceam că... Nu voi de dacă e... Hai, furat. Hai, Claudiu! Îl mai prins o dată acolo. Care-i cât e scorul? Tot jos cu el, Clau. Cât e scorul? Ala așa la punct. Nu știu. Este pentru Claudiu, că altfel n-ar fi fugit el așa. Îmi duce Claudiu, sigur. Agaev, ce faci? Fă mă știu, Claudiu. Măi, nu te relaxa, stai acolo. Țineți brațele sus! Atent, Claudiu! Atent, atent. Nu face pasare. A fost aia. Bine, Claudiu, tot așa, tot așa. Nu-l lași pe el! Așa, așa, el, așa, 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 bine, bine, așa. Hai, hai! Ce-ai făcut, mă, ești nebun? Doamne, nu te cred! Hai, frate! I-a dat! Nu se poate! Hai tu, Claudiu! Da, până ce brațele a dat. Am mult brațele așa și am pus drept. Asta iubesc eu la ăsta, că se trezește odată deja. Bă, dar l-a aruncat! Bine! Încă unul! Bă, ce mișto îl face Firelien să fie. Dar ce a dat? Ușurăura mașii! Viața lui! Ia să dea și eu să mă duc la meci. Are el postat pe Facebook-ul lui o chestie asta. Cred că am reluat ușurăura mașa lui de 1000 de ori. Și... La deci proștiu. Mai dă unul! Hai, Claudiu! Da! Mergi acolo, dai întorci în oși! De să nu mai ieși! Așa mă, știi și tu bine! Logică știi!